Nu pot să vorbesc cu ei. Fire in the hole! Vin ăștia, vin ăștia. Să nu uitați să avem un exit de vânzare aici. Ia. Opa. Bă, de asta să mai vezi. Mamă, ce e aici, doamne? Du-te-l vânzare! Unde stai, bă? Magic. Opa. Ma, ia vezi? Mamă, ăștia sunt playerii bun, bă. Sunt player bun, bă, ăștia, bă, n-am ce să le fac. Thanks for the follow. بدل روح على القلب. Fire in the hole! Opa, ia să bat cu alții. Eu luat kill-ul, bă. Bă, ce le-am făcut? Ați văzut voi? Și era ăia... Opa, ăla m-a văzut, e. Oi, reușim să fac ceva aici? L-am luat. Mor.